Material realizat în cadrul proiectului Erasmus Plus E-Classes. Lentile. Lentila optică este un mediu transparent, de obicei sticlă sau plastic, separat de mediul exterior, de obicei aer, prin doi dioptrii sferici sau combinații de dioptrii sferici și plani. Voi desena doi dioptrii sferici. Ăsta este un dioptru, ăsta este celălalt dioptru, cu razele R2 și R1. Vârfurile dioptrilor sunt V1 și V2, iar centrul lentilei este O. În cele ce urmează ne vom ocupa doar de cazul lentilelor subțiri, iar o lentilă este considerată subțire dacă grosimea ei, adică distanța de la V1 la V2, este suficient de mică, foarte mică în raport cu razele de curbură ale dioptrilor R1 și R2. Prin urmare, punctele V1 și V2 vor coincide practic cu punctul O. Vom studia refracția printr-o lentilă ca două refracții succesive pe cei doi dioptri sferici. Voi desena din nou. Avem punctul P. Imaginea punctului P în primul dioptru se va forma în P1. Aici avem minus X1. Aici avem A. Și pentru primul dioptru, relația punctelor conjugate se scrie N2 supra A minus N1 supra X1 este egal cu N2 minus N1 supra R1. În cazul dioptrului al doilea, de rază R2, obiectul P1 se află în mediul de indice de refracție N2, iar imaginea P2, de fapt imaginea finală dată de lentilă, în mediul de indice de refracție N1', la distanța X2 de lentilă, adică undeva aici, distanța X2. Relația pentru acest dioptru se poate scrie ca N1' supra X2 minus N2 supra A egal cu N1' minus N2 supra R2. Adunând cele două relații, vom obține și scoțând factorul comun, și trebuie să mai ținem cont de faptul că N1 este egal cu N1', pentru că mediul din stânga lentilei este aer, iar mediul din dreapta lentilei este tot aer. Prin urmare, cei doi indici de refracție sunt egali. Așa, și adunând relațiile, vom obține că N1 pe lângă 1 supra X2 minus 1 supra X1 este egal cu N2 minus N1 pe lângă 1 pe R1 minus 1 supra R2. Indicele de refracție relativ se poate defini ca fiind N2 supra N1, da? Și îl notăm cu N. Din ultimele două rezultă formula fundamentală a lentilelor, care o să scriu cu roșu, 1 supra X2 minus 1 pe X1 egal cu N minus 1 pe lângă 1 supra R1 minus 1 pe R2. Distanțele focale ale lentilelor, distanțe focale. Dacă luăm, ca și la dioptrii sferici, o lentilă se caracterizează prin două focare principale. Primul
să-l obținem dacă punem x1 și se numește focarul imagine, dacă punem x1 egal cu infinit, relația fundamentală a lentilelor va deveni 1 supra x2 egal cu n minus 1 pe lângă 1 supra R1 minus 1 pe R2, pentru că termenul 1 supra x1 este aproximativ 0, x1 fiind infinit. De aici rezultă că distanța focală sau focarul de imagine se află la distanța f2 egal cu x2 și egal cu 1 supra n minus 1 pe lângă 1 pe R1 minus 1 pe R2. În mod identic se află distanța pentru focarul obiect, punând x2 infinit, iar termenul 1 pe x2 va fi 0 și de aici rezultă că minus 1 supra x1 egal cu n minus 1 pe lângă 1 supra R1 minus 1 pe R2, de unde rezultă că f1 egal cu x1 va fi egal cu minus 1 supra n minus 1 pe lângă 1 pe R1 minus 1 pe R2. Se observă că cele două distanțe focale sunt egale ca valoare, însă au semn diferit. Ceea ce ne duce la concluzia că focarele se află sunt simetrice față de lentilă, și voi desena aici o lentilă convergentă cu cele două focare simetrice, focarul obiect și focarul imagine, aflate la distanța f față de lentilă. O rază care vine paralelă cu axa optică va fi emergentă, după ce trece prin lentilă, va fi emergentă prin focarul imaginii, prin F2, și o rază care trece prin focarul F1 înainte de a ajunge la lentilă va fi deviată paralelă cu axa optică. Ținând cont de relațiile focarilor, putem scrie formula fundamentală a lentilelor sub o altă formă, atunci când știm distanța focală a lentilelor, și anume 1 supra x2 minus 1 pe x1 egal cu 1 supra f. Convergența lentilelor. Cu acest cuvânt ne întâlnim mai des în viața de zi cu zi la ochelari. Convergența este o mărime fizică care se definește, se notează cu C mare și se definește cu 1 pe F. F fiind exprimată în metri, atenție. Iar convergența, ca unitate de măsură în sistem internațional, este dioptria sau metru la minus 1. Lentilele convergente au dioptria pozitivă, de exemplu plus o dioptrie sau plus 2 dioptrii. Lentilele divergente au convergența mai mică decât 0. Mărirea liniară a lentilelor se poate scrie din definiția ei, beta este egal cu y2 supra y1 și din formula dioptrilor, ținând cont că n1 egal cu n1 prim, x2 este egal cu x2 supra x1. Folosind formula fundamentală a lentilelor, calculați convergența unei lentile dacă imaginea unui obiect situat la 100 de cm de lentilă este reală și se formează la 20 de cm de lentilă.